Auzul și vederea i-au slăbit, iar pentru a se deplasa se ajută de un baston din lemn. Dragostea pentru țară însă nu l-a lăsat astăzi pe veteranul Simeon Gârlea din comuna Măgura, județul Telorman, să nu participe la votare. Ar fi putut solicita urna mobilă, însă a ținut neapărat să se prezinte personal la secția de votare, așa cum a făcut de când are drept de vot. Ați fost de fiecare dată la vot? Am fost, mereu. Și cu ce gânduri v-ați dus de fiecare dată? Eu? Cu gândurile cu care m-am dus pe front. Dar de ce nu mi-aș face datoria și când e pace? Din punctul dumneavoastră de vedere, a vota înseamnă pentru un român să-și facă datoria față de țară. Îmi pare rău că nu e obligatoriu. Bătrânul își amintește cum se derulau alegerile încă dinaintea izbucnirii celui de-al doilea război mondial, când armata supraveghea desfășurarea procesului electoral. Înainte de 1939, atunci, în comuna unde se făcea alegerile, venea un pluton de ostași ca să supravigheze să nu se întâmple necazurile. Referitor la clasa politică de astăzi, Simeon Gârlea spune că cel mai mult îl deranjează necinstea unor politicieni. Nu de toți am bună părere bună, să știți. Da. Ce le reproșați? Eu? Necorectitudine. La unii. Nu. Trebuie să generalizeze. Simeon Gârlea îndeamnă pe tineri în special să-i urmeze exemplul și să iasă la vot. Dacă asta e legea, ca să mergem să alegem pe deputat, să-i trimitem acolo, atunci de ce m-aș da la o parte? Adică eu nu trebuie să contribui ca să trimitem acolo pe aia buni.